Bună ziua, dragi următori, și bine ați revenit pe canalele noastre. Prieteni, am fost cu Albina la magazin. Ia uitați ce mănânc. Șuncă, carne la tigaie. Mănânc că n-am mâncat nimic și vreau să fac niște paste roșii, să pregătesc. Pardon. Și între timp, până am venit eu de la magazin, ia uitați ce a tăiat bunicul Tomiță. Ce carne roșie, slănină, nu știu cum îi zice. E bombă. Cred că e picior afumat. Să o întreb pe mama. Eu nu știu ce este. Am văzut pe comentarii că îmi scrieți în comentarii: Doamne, mănâncă pe vlog, cum puteți să mâncați pe vlog, pe filmare? Păi putem să mâncăm. Uite, ia asta. Putem să mâncăm stai așa. Vreau un pic tocoton. Că noi cu asta ne ocupăm. Să mâncăm pe vlog, să gătim. Eu nu pot să mănânc ceapa dacă nu iau folia asta de pe ea. Uite așa. Și am și roșie. Nu știu dacă mai fac paste mai târziu sau poate pregătesc un desert. Nici nu știu dacă mă credeți, că nici nu știu. Am avut musafiri, între timp spunem și masa și mâncăm, facem de toate. Uite așa. Vreau să gătesc paste și uitați cu ce m-a așteptat ai mei acasă. Mamă, ce bine arată. Arată bombă. Pot să spun că... Mami, ce este asta? Picior. Nu e slănină, nu e șuncă. E picior afumat țigănesc. Doamne. Doamne, dacă ați ști ce gust are. Cum l-a pregătit bunicul Tomiță. L-a făcut așa gustos. E ca un fel de jambon. Mănânci ceapă. Picior afumat. Ceapă. Roșie. Mama. Și mai avem și cărniță de asta. Și asta e bombă. Ia uitați. Mie îmi place grăsimea asta. Mamă, e bombă.
Ce mai paste? Ce paste să mai fac? Ce paste să mai fac eu în piciorul ăsta? Am trecut toate mâncărurile. Nici nu știu ce să mai gătesc. E bună? Vreau să fac și eu niște paste, o rețetă de și avem și niște brânză. Ia uitați. Avem și brânză, da? Să nu zică lumea că nu am eu brânză la acest platou, da? Așa, gata. Mai mănânc până diseară, nu mai mănânc nimic. Și avem și castravete. Dar cât te oficează? Nu știu, cred că... Paci. Cred că voi face ceva desert, gogoși sau flătite. Voi pregăti. Nu știu. Nu. Prieteni, mai facem și filmulețe de gene, vloguri. Cum mâncăm, cum prezentăm. Ăștia suntem. Urmăriți-ne cu drag. De exemplu, dacă nu știați ce să mâncați, v-am dat o idee. Nici eu nu știam ce să mănânc. Și m-am trezit cu... Cu gândul la paste. Nu. M-am trezit cu bunătățile astea. Dacă pot să le spun așa. Doamne. Nu mă simt bine deloc, luminița. Știu. Asta chiar știu. Să iau cojile astea. Dacă nu trece până mâine, la fel e așa cu mine. De la mine, cum am dus să spui vasele. De azi dimineață. Cam așa. Dacă nu aveți idei de mâncare, picior afumat, carne, brânză, roșii. Acel moment când te uiți pe TikTok o oră ca să pregătești tu ceva pe YouTube, o rețetă de paste, de gogoși, de carne la tigaie cu legume voiam. Ce să mai? Ce să Ăștia suntem. Uite, era cred că se pune ploaia. Ce să mai zicem? Se pare că o să închid filmarea, că să nu vă plictisesc 10 minute cu mănânc și mai revin cu ce vom mai mânca, ce vom mai pregăti, ce vom mai face pe aici. Pe la noi prin casă, pe la noi prin curte. Vă pup și vă doresc numai bine la toată lumea și acel moment când vrei să filmezi și nu ai ce să filmezi și de fapt ai ce să filmezi. Vă pup! Poftă bună! Hai să vedem ce fac copiii pe afară. Se joacă bambilici. Hai să vedem. Ia uitați ce fac copiii la mine la poartă. Hai, taxa, 5 lei! 5 lei de fiecare! Că Călen Mandic ai poarta. Hai, că jucați la mine la poartă. Hai, 5 lei de fiecare. Cât ia? 10 lei, 20 de lei, 25. Mamă, 40 de lei. Pentru ce? Că jucați la mine la poartă. Hai! Prieten, glumesc cu ei. Bambilici. Băi, ce tal lovea aici, n-am mingea. De ce mingea te tot la mengutul? Alina, dată 30 din ar vela. Dată 30 de lire.
Mai bine din aia, bine ăla. Tu le-am făcut. Vă luă foamea jucând? Auzi, ia un pic vlogul, pune pe băieții aia. Pune un pic, mă, dă-te. Ce? La 5. A treia ta. N-ai, doua. Tenis juca frate meu, bravo! Al mai prost. Iuliane, du-te și ia-o. De tu dă duși cu ea. Ăla care a dat cu ea, ăla merge. Sunt frumoase jocurile copilăriei, dar copiii ăștia nu prea sunt cum eram noi când eram mici. Ia uite, nici nu mă bag în seamă, adică am vorbit cu ei și sunt așa, sunt mai aroganți ca mine. Voi ziceți că sunt eu arogantă, dar copiii din ziua de azi sunt mai aroganți ca mine. Am ieșit din nou la cumpărături. Fiindcă noi nu ieșim când nu este baba, ieșim, dar nu ieșim așa mereu. Ieșim la cererea lui Albina. Da, mergem să cumpărăm ce ne mai trebuie. Ne trebuie nouă multe. Cu ea să duc în oraș. Banii să La avem. 2 pași. Mai ales mie și lui Albina ne trebuie o grămadă. Mai ales în lunile astea. Uite cățelușa. Pupă, vezi? De-aia să ne luăm și noi. Să ne luăm și noi una să o pupăm. Cățelușa. Eu nu iau din cauza lui Aian. Să ne luăm și noi cățelușa să o pupăm. Îmi iau eu de ăla cu ochii albaștri. Știi, Albina, gri. Care are așa burlăcel, cum îi zice? Cățelușa să o pupăm. De cățelușa, ha? Hai, mergeți, fete. Tu nu te dai jos. Bine, Luce, să mai Se frig. Cam așa. Gata, mergem acasă. Și-a cumpărat și Albina ce și-a trebuit. Poate face și ea vlog mai târziu. Prințesuca mi-am cumpărat eu și am cumpărat și ea. Păi ne mai trebuie câte ceva să ne cumpărăm. Vă pupăm și vă dorim o zi minunată și nu uitați să vă abonați la canalele noastre. Hei, salutare! Bună seara! De fapt, că este ora 10 noaptea și am zis să vă arăt produsele mele cu care mă demachez, cu care mă spăl pe față, cu care îmi îngrijesc eu tenul. Că știți că am ten problematic, acneic. Gata, am zis bine. Deci este ora 10 și machiajul mi s-a dus tot. Ok, am luat, astăzi am cumpărat de la farmacie Celebra cremă pentru cicatrici de la Cicaplast. Vreau și eu în comentarii dacă este bună, să-mi scrieți fetelor în comentarii dacă este bună și dacă ajută la ceva. Eu, dacă observați, am cicatrici, nu mai am foarte mult acne, mai am foarte puține coșuri și restul am cicatrici. De asta mai pun și eu câteodată fond de ten să mai acopăr cicatricile, că nu prea dau bine pe cameră. Și vreau să-mi lăsați în comentarii dacă este bună. Eu am auzit că este super bună. Din seara asta o să încep să o folosesc, să vedem ce rezultate dă la ten. Cicaplast. Am luat cea mare. Mi-a zis farmacista că cea mică nu mi-ajunge. Mă dau de 2-3 ori cu ea și nu e bună. Adică nu mă ajunge. Deci, prieteni, eu folosesc gelul meu de curățare de la Apis. O să mă duc să-l iau ca să vi-l arăt. Vorbesc foarte repede pentru că vreau să fac vlogul repede, că nu mai am baterie, mai am 8%. Acesta este gel de curățare. Este negru. Cred că are cărbune negru în el.
gel de curățare, după ce mă spăl cu gelul de curățare, mă șterg cu apa micelară. Unde este apa micelară? Apa micelară asta folosesc cu aloe vera și dacă nu este cu aloe vera, iau cu amoniacid, așa scrie aici, așa vă citesc. De la Nivea sau de la Garnier, tot o apă verde, spre turcoaz, nu chiar verde. Spre turcoaz o să vă arăt când o să o cumpăr, că vreau să o recumpăr, cea de la Garnier. Deocamdată am găsit-o pe cea de la Nivea. Am și apa asta tonică, este mai bună decât apa micelară, dar eu am consumat-o, nu mai am nimic în ea, trebuie să o recomand, să o recumpăr. Chiar m-a ajutat foarte mult, chiar usucă coșurile foarte bine și este foarte bună, reduce sebumul, tot ce este de la gama Apis. Nu vreau să fac o reclamă, adică nu sunt plătită să fac această reclamă, să știe toată lumea. Toate cremele de la Apis și gelurile și tot ce înseamnă gama Apis, eu cu gama asta Apis îmi fac tratamentele la ten, la acne de 4 ani de zile, de 3 ani de zile și am rezultate bune. Și normal că ne reapar puncte negre, coșuri pe ten, de la praf, eu am alimentația pe primul loc, deci nu mai vorbiți prostii în comentarii și tâmpenii și comentarii neadective care nu sunt adecvate conținutului, care nu sunt bune, care sunt excluse din conținutul nostru, din filmulețul nostru. Deci nu mai comentați tâmpenii. La mine este alimentația și sunt fete care au câte 30 de ani și care au câte 2 copii mari și tot au acnee din cauza alimentației. Pe primul loc este lactatele la mine. Brânza, laptele, ouăle, tot ce înseamnă cu lapte. Și mai ales zahărul și toate astea. Deci aveți dreptate, dragi români. Aveți dreptate că folosesc toate tâmpenile, toate cremele, toate machiajele, dar astea suntem. Am fete de vârsta mea care la fel ne recomandăm reciproc fund de tenuri, geluri de curățare. Am fete care mă sună și mă întreabă ce să folosesc și ele, că au văzut că am mai scăpat de acne, că arată tenul meu mai bine față de cum arăta acum 3 ani. Așa, și mai avem două creme. Avem Skinorenul, ăsta îl folosesc după ce vin de la tratament. După ce fac tratament, adică după ce scot toate punctele negre și toate coșurile, toate impuritățile de pe față, folosesc Skinorenul cremă. A doua zi după ce fac tratamentul, cremă. Deci, dacă cumpărați fetelor, să nu cumpărați gel. Crema este mai bună, că este și gel. Skinoren, tot așa, la fel ca ăsta, doar că gel. Skinoren. Și mai folosesc și Advantan. Este foarte bun, tot așa după ce fac tratamentul îl folosesc și vindecă rănile de la coșuri, iritațiile, roșețele și usucă coșurile foarte bine, dar și hidratează în același timp. Cred că este mai bună ca Skinorenul. Eu când nu am Avatan folosesc Skinoren, când nu am Skinoren folosesc Avatan. Așa. Și după ce folosesc aceste creme, eu folosesc Skinorenul 3 zile după tratament, după ce scot coșurile și impuritățile, 3 zile folosesc Skinorenul și mi usucă foarte, foarte, foarte tare tenul. Și bineînțeles că nu trebuie să lăsăm așa să se usuce, trebuie să avem o cremă pentru hidratare. Eu vă recomand cea de la Apis, ia uitați-o, ca să o căutați pe internet, Apis Acne Stop. Are toate uleiurile în ea, are
și ulei de bambus, dacă zic bine, are de toate. Că eu am intrat pe internet și am citit despre crema asta, eu am citit despre toate înainte să le folosesc. Mi-au fost recomandate și de la doamna Iuliana și este foarte bună. Este cremă de zi și de noapte, deci o folosim și dimineața și noaptea, când ne punem la somn. Este super bună, reduce sebumul, ceea ce este foarte important când aveți un ten acneic, să nu aveți sebum pe față, să scăpați de sebum. Să știți că m-a ajutat foarte mult, mai ales vara, fetelor, când vă machiați și aveți tenul uleios. Eu acum am tenul așa pentru că am aplicat bază hidratantă și am fost dată cu crema asta înainte și nu trebuia să nu fiu dată cu crema asta înainte de machiaj. Vorbesc foarte repede pentru că o să mi se termină bateria. Dar am vrut atâtea vlogulețe care fac eu și în bucătărie și peste tot, să vă arăt și rutina mea, să vă prezint ce folosesc eu pentru ten și ce m-a ajutat pe mine foarte mult. Vă pup și vă doresc o seară minunată, noapte bună la toată lumea. Nu știu dacă o să mai postez acest vlog, dacă mai are vreun rost să-l postez la o oră târzie, dar îl postăm. Eu o să mă demachez cu gelul meu de curățare. O să mă șterg cu apa micelară și nu o să mai aplic crema asta. O să aplic după ce folosesc Cicaplast. Cicaplast să văd ce rezultate îmi dă la ten, dacă mă scapă de cicatricile rămase de la coșuri și acnee. Vă pup și vă doresc o seară minunată și nu uitați să vă abonați. Pupici! Nu uitați să vă abonați, fetelor, și sper că v-am fost de ajutor sau v-am inspirat sau nu știu cum să mă exprim, dar scrieți-mi și voi în comentarii dacă este bun Cicaplastul, dacă scapă sau nu, dacă scăpăm sau nu de cicatrici, nu de coșuri, că este bună de cicatrici, de asta îi se spune Cicaplast. Dar și hidratează și pentru piele iritată sau fragilizată a bebelușilor, a copiilor sau adulților. Balsam ultra reparator calmant pentru pielea iritată. Folosim și vedem. Vă pup și vă doresc o seară minunată. Și acest vlogurile mele de fapt sunt mai mult pentru domnișoarele care mă urmăresc. Știu că doamnelor nu le place de mine, cu machiajele, cu tenurile, cu dietele, cu ceea ce filmez eu, cu unghiile, mai fac și curățenie, mai intru și în bucătărie. Unele doamne mi-au zis că mă comport ca o femeie, ca o adultă, dar ele nu știu că așa este la noi la țigani, că părinții ne interzic școala și că ne mărită de mici și tot așa probleme, cazuri, fel și fel de cazuri. Și mi-a scris o doamnă că vreau să-mi ascund trecutul. Da, poate vreau să-mi ascund trecutul, este fix problema mea și nu pot să vă zic mai multe, că nu știu ce să vă zic mai multe, dar v-am dat de înțeles că părinții nu ne lasă să continuăm școala, nu că nu vrem noi să continuăm. Și asta este tot. De ce mă comport așa? Pentru că, na, cum suntem în familie, de asta mă comport așa. Dar eu sunt un pic mai diferită de ei și mai rea și mă cert cu toți și sunt foarte încăpățânată, recunosc. Când vine vorba de ai mei, de familia mea, de ce să nu recunosc? Adică nu mai are rost să vorbesc în vlogul ăsta, să implic mai multe persoane, să vorbesc de trecut, că nu-mi place. Dar v-am dat de înțeles. Ok? Și unii chiar știți asta, ce am vrut să zic. Nu este vina mea că sunt așa.
Mi-a scris o doamnă, toate fetele de vârsta ta merg la școală, tu de ce nu mergi? Eu n-aș vrea să merg sau cum? N-am mai fost de 4 ani la școală. De 3 ani, de 4 ani. Mai are rost să mai merg acum? Dacă o să fie, v-am zis, înscrierile la a doua șansă la școală, dacă se vor deschide la noi în Strehaia, o să merg. Dar așa, n-am cum. Vedem ce va fi și cum va fi. Vă pup și vă doresc o seară minunată.